Bună ziua tuturor! Vă povesteam despre numărul de aur, un număr pe care îl iubesc la nebunie. Și mai precis o să spun acum, exact cum spunea Vitruvius în celebrul său tratat de arhitectură, pentru ca un întreg împărțit în părți inegale să pară frumos, trebuie să existe între partea mică și cea mare același raport ca între partea mare și întreg. Deci aici avem toată descrierea acestui număr de aur. Mai precis, să ne imaginăm așa un segment de dreaptă pe care îl împărțim în două alte segmente. Cum putem noi să spunem că alegem un punct pe acest segment de dreaptă, astfel încât raportul dintre cele două segmente rezultate să fie considerat frumos? Pur și simplu, exact, răspunsul este numărul de aur, adică latura mare supra latura mică sau segmentul de dreaptă mare supra segmentul de dreaptă mic este egal cu fi. Și el este egal în același timp cu toată latura mare supra segmentul mai mare. Poate părea complicat, dar nu este. Cert este că atunci când avem un cadru, o ramă de tablou, o pânză, o suport de lemn, orice, inclusiv un ecran pe care vedem un film, avem acest patrulater. Dacă pe fiecare dreaptă a patrulaterului noi am alege acest punct de aur, ce s-ar întâmpla? Am obține mai multe secțiuni de aur. Iar la intersecția acestor secțiuni de aur sunt punctele cele mai importante dintr-o suprafață. Ochiul, fără să vrea, se oprește pe acel punct. Și dacă ar fi un tablou gol-goluț, să zicem, am avea un tablou, o mare suprafață roșie sau albastră sau orice culoare, nu contează, și am închide ochii și am deschide brusc și întrebarea ar fi unde s-a oprit privirea, așa, instant, spontan, fără niciun fel de pregătire sau fără niciun fel de căutare. Iar răspunsul este s-ar opri exact în centrul optic, adică exact într-unul din cele 4 puncte de secțiune de aur, adică exact în numărul nostru de aur 1,618 și așa mai departe, în numărul fi, numărul care ne vorbește despre frumusețe, despre sublim și chiar despre Dumnezeu. Vă mulțumesc, revin cu mai multe informații cât de curând.